Vrem să prezentăm un echipament de finisare. Finisare vine de la cuvântul finishing, în englezesc, care ar trebui să fie stratul final. Vopsitorii de la noi spune ultimul strat, cel care se și vede și cel care dă și aspectul final. Deci, un echipament de finishing. Toți vopsitorii știu că pe finisaj, cel mai bun finisaj se aplică cu echipamente care se pulverizează cu aer, nu echipamentele airless. Asta înseamnă că ai avea nevoie de un pistol cu aer. Ca să nu trebuiască să mergi cu un compresor și cu pistol cu cupă și să faci gas și să nebunești acolo cu gălăgie, Graco are o versiune foarte simplă, electrică, care se numește Finish HVLP. În cazul nostru, contractor 9.5. Da? Asta ce înseamnă? Ai curent, ai și aerul necesar. Este o turbină care generează aerul necesar pentru pulverizarea cu aer, dar comparativ cu pistoalele cu cupă, acesta funcționează pe sistemul aspirator. Aerul care vine de la turbină aspiră vopseaua și o pulverizează. Nu este ca la cele cu cupă, care gravitația aduce vopseaua în jetul de aer. În cazul nostru, aerul își face toată treaba. Jucăria asta mică generează suficient aer încât să absorbă și să o pulverizeze, dar nu la presiunile mari cu care sunt obișnuiți unii, de 6 bar. Este HVLP, înseamnă High Volume Low Pressure, înseamnă volumul mare de aer, dar presiune mică, până în 2,8 bar, maxim. Da? Asta garantează o pulverizare a vopselei foarte fină, în straturi fine, și un control al aplicării. Da? Ea vine gata asamblată, simplă, tubul de aer, pistolul, aerul filtrat, on-off, volumul de aer și pistolul. Varianta de HVLP 9.5 vine cu 3 diuze. Asta înseamnă că în sertărașul ăsta avem 2 diuze și în pistol mai există una. 3, 4 și 5 ca mărimi. Pe pistol este aplicată, e montată acum cea mai mică, 3. Echipamentul și pistolul în general permite ajustarea atât a fantei, a lățimii fantei, prin mișcarea acestui capac față-verso, permite reglajul de vopsea, de debit de vopsea prin acest șurub, care închide sau deschide cursa cuiului, de aici, cursa cuiului, la maxim, el se deschide la maxim și permite vopseaua maxim să iasă, după cum se vede. După aceea, debitul de aer pe care îl folosim la pulverizare. Knobul de aici. Da? Deci avem lățime fantă, debit de vopsea și presiune de pulverizare. Avem 3 parametri dați de aici. Plus cele pe care ne permit turbina să le facem. Ca să vă dau un exemplu. Turbine, nivel de aer. Smart start, off, on permanent. Avem butonul. Conectăm simplu aici. În principiu, la sculele astea, la niciuna n-ai nevoie de clești, patenți, alte scule de strângere. Și ultima bucată din furtun, cea flexibilă, care operatorul îi permite să-și pună aici și să aibă o mobilitate, este cel care vine la pistol. Cuplă rapidă, închis-deschis aer. Simplu, ca operator, îți permite să te miști. Aici am, mi se pare, 9 metri de furtun, jos, și cel flexibil de final, care îți permite mobilitate și aplicare. Da? Reglat. Poziție cu fantă orizontală, da? Poziție pe circular și poziție pe fantă verticală. Doar din această
din poziționarea capului de pulverizare. Avem 3 poziții de jet de vopsea. Da? Fantă orizontală, cerc, fantă verticală. Simplu. Iar de aici reglăm deschiderea. Cât de mare sau cât de mică facem. Toate informațiile de spare parts-uri, de piese de schimb, există în broșuri. Broșura simplă, unde aveți tot ce vă trebuie în ea, prezentat, detaliat, cuiele de curățare, tot ce aveți nevoie se găsesc aici, explicații minime și cu modelele pe care vorbim. În prezent, Contractor 9.5. 5 vine cu 3 diuze, 3, 4 și 5. HVL Paper Contractor 7 vine cu 3 și cu 4. Amândouă vin cu pistoalele H2 Plus. Toate le găsiți pe shop cu prețuri și cu disponibilitate de vânzare, cu accesoriile aferente lor. Sită și linerul. Acest liner, aerul care vine prin tubușorul ăsta, face presiune în spatele linerului, astfel încât să împingă toată vopseaua în pistol. Nu se bazează doar pe absorpție, ci și presiunea care vine aici strânge punga, astfel încât să se termine, să se ducă toată vopseaua în sita de sus, care se duce în pistol. Linerul ăsta, interschimbabil, puteți să aveți mai multe pe stoc, pentru culori diferite, ca să nu stai să speri toată ziua. Ai luat culoare roșie, ai pus-o, ai scos afară, pui culoarea neagră și mergi mai departe și lucrezi. Ai trecut un pic de solvent prin pistol și e gata. Acum facem un pustiu de bine și punem vopsea să facem probe. Cum spuneam mai devreme, finisaj nu înseamnă să finisezi o cameră la un apartament. Nu este destinat aplicării de vopsea lavabilă. Este destinat aplicării de finisaje pe lemn, metal și plastic. Obligatoriu mască, pentru că aerul respectiv vine vapor de vopsea. Da? Să ne jucăm acum. Da? După cum se vede fanta. Da? Rotund. Da? Și orizontal. Da? După aceea, ajustarea de la fantă, da? Închidem. Mai mult ăsta. Și mai mult. Se închide, da? Deci de aici ajustăm lățimea fantei. Da? De la 5 la 20 de inci. Iar de aici aerul și debitul. Creștem debitul. Asta este finisarea cu aer. Dacă nu ne place stratul de vopsea, putem să creștem presiunea de lucru. În cazul nostru, având un reper mic, urmează să vopsim un reper mic din metal. Ne trebuie pierderea cât mai mică, închidem cât mai mult unghiul sau putem să punem chiar pe rotund. Dar atunci vopsea va fi foarte concentrată și trebuie să reducem mult cantitatea, astfel încât să nu... Da? M-a uit. Putem cu rotund. Okay. Faster a little bit because otherwise you put too much paint on it. So. Hit, not behind. Go a little bit.
Closer. Yeah, yeah, closer. Like this. Closer. Don't be afraid. Bye, bye.